Salut! Sunt Felix și voi interpreta eroul central din filmul Plus Minus 1. Fiecare dintre noi s-a confruntat cu problemele și istoriile pe care urmează să le prezentăm în film. Noi suntem o echipă de tineri, avem entuziasm și încredere în forțele noastre, avem un buget mic, dar vrem să facem un film bun. Pentru asta avem nevoie de susținerea voastră. Ce s-a întâmplat? Un pacient ne așteaptă în cabinet. Tu-i trecut de ora 5, ziua de lucru s-a terminat. Nadejda Ivanova. Și te-a apucat, mai băiete? E grav. Omul are cancer și metastatic. A mai fost de 2 ori la dumneavoastră când era periferic și ați omis patologia. N-ați văzut-o. Dacă n-am văzut, înseamnă că n-am avut și vedere. E vreun autoritet ceva? Că e un om